Salutare toată lumea! și bine ați venit la un nou episod de așa FFA Vali peste 5 ani. cu Vali în compă și cu Andrei aici, de David B. O să aveți canalul în descriere al lui Vali și al lui Andreas. Și bă, dar e grea româna și bă. Da, mi pare rău. Hai, Revenim pe cu un nou episod după o grămadă de timp, nu știu de ce n-am mai postat. Pentru că eu am fost lene. Da, și am avut treabă și mi-am reinstalat Windows-ul și... Da. Și astea-s minciuni de ale lui, știi? Nu, bă, chiar mi-am reinstalat Windows-ul, nu mai da. Așa, perfect. Și acum cu contul premium. Hai pe... Aoleu, bine că ăsta are hack, fugi. Eu zic să fugi, că dacă nu ia golden apple-ele. Vali face live în acest moment. Spamează la Andrei cu arcul, că n-ai ce face. Oh my Cu arcul god. bordat. Bă, da 4 inimi. Hai că dau eu în el. Sper să Rect. meargă. Ce că vrei? Vali filmează de pe PS4. Bă, și eu, bă, eu am Și început. Andrei. Bă, eu am început primul cu live-urile, bă, ăla-i Da. copiator. Andrei a Ai, început bună, ciudă! live-urile de pe PS4. Copiatorul. Andrei, vorbește și tu mai încet. Dar cum vrei să dau o tocană? Aha. Bă, da, no bine, mă. Că tu mă împingi spre ei. Oh my god! Am murit. Bravo. Cum vine și pe mine. Las că la știe că fac timp cu el, numai să nu mă omoare, că l-are hack infect. Piper Games, doamne, ferește cum să te cheme Piper Games. Patricio. Salut, Patricio. Da, ce făcut, bă? Am uitat să scot chestia. Dari! De ce ești bolând? Asta este. Dari? Te-a lăsat între inimi, mă bucur. Un jumătate de inimă mai lăsa, poate. Și mai bine. Și vine Patricio pe tine. Am și... Da, și mă sună, nu mă mai suna. Frate. Robi. Filmez, frate. Dai, ai ce să fugi, că vine și celălalt. Spate? Piper Games. Lasă-mă, Robi, în pace! Ce Robi, bă? Robi. Puf. Da, mort. Ce ce e nu? Piper Game? Da, iar e bolândul ăla. Aoleu. Griezmann, jucătorul care l-am și la echipă. Ah. Tot bate cu Matuidi. Da, uitați ce hacker, uitați ce hacker. Vali, asta mai lipsea, să comentezi tu acum, să știi. Oricum nu se uită nimeni la live. Doar eu, între ghilimele. Dar ce treabă ai tu? Dar oricum o să mă uit eu imediat. Adică n-am ce să fac. Na, biggest game dă R și după aia nu mai dă. Tare antic knock pe clar. Lasă-mă, bă, team, bă, team. Da bine, mă, că vine ăsta cu hack și mă moară. Dari, tu crezi că nu mă ăla are hack-ul? Are și Piper Games, are și Patricio. Și ăsta, The Rap, Dar Piper Game n-avea dacă nu îi trimiteam eu. Aha, ia-ui. Dari, vezi că dau cu niște săgeți la spam să vii să le urmezi. Că dau încoace, mă vezi? E sună pe compă, Dari. Am dat pe nu deranja. Și eu mă dau. Frate, da. Că le-am mai spus că dacă nu-i răspund înseamnă că filmez. Dar el nu. Că Dari, uite aici, dau cu săgeți, Dari, vezi că dau dintr-o parte cu săgeți. tu ești bolânzelul ăla. Bă, tu la ce ești bolânzel? Bă, dau cu pâine în tine sau cu deamă. Bă! Dau cu săgeată, să bag în cur. Bă, Da. bă, Dari. Mă sunați că Ok. E Piper Games acolo. ceau. Ceau. Ce-a zis, mă? Am spus că
să sunăm când terminăm, da? Hai, Andrei. Mai știi ca ieri, că nu-l băgam în vorbă. Da. Cum faci, mă? Fără să dai în mine. Țin mai sus, știi? Ia uite-l pe ăla, Piper Games. Tari, bagă F5-ul să vezi. Ia. Bagă F5. Stai că vine elitul. Menemigo! Ce facem micul meu aici? Meni amore, mort. Și tu mai omori pe mine, nu? Da. Hai să dau jumate. A, vine Piper Games. Am belitos. Vino, Andrei. Da, să vin, de ce? Na, că l-am bătut. Ia, Și ai tu- jumate. Deci ne simți și... Și mai iau un sfert. Gata, hai. Aha, ia uite. Vine putulică! Po! Ce să-i faci, mă, ăla? Mori! Oh my god! Hai să-l auzim pe Vali. Ia, uite-l. Se uite la setări. La game settings. El joacă pe dinamic, what the fuck? Știu. Doamne, iată, cum să joci pe dinamic, să mă... Fac timp cu Piper Games, dar sper să nu de mine. Să nu te apropii. Dă-i în gură. Dă-i în gură, Timp. Andrei. Dă-i în gură. Hopa! Fugi că și-a activat hack-ul infect. Vreau să spamez cu arcul aici. Stai că rezolvi, Dari. Stai că dau prin blocuri. Piper Games! Mort. Dă gol de nebunul, rapid. Câte vrei? Ia un stack. Câte vrea mușchiulețul tău de Un boss? stack jumate. Bă, ăsta joacă pe dinamic, să mor eu! Păi da, frate, le-am zis și eu, dar cum poate să vadă, frate, nu vede jucătorii unde se demarcă? Nici mie, hai sus că vin ăia. Hai. Hai că mai filmăm 3 minute. Unde? Fugi! Hai! Dai, dai, Merg. dai, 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 dai. Nu mai pot, nu mai pot. Suntem pitiși mișto. Băi, a doi fac team și hacker. Bă, da, Nu știu, vin. de pe calculator cum faci live? Păi, că îți trebuie un site. Doamne, iartă-mă! Bă, am căzut jos! Mi-am băgat fly-ul rapid. Că oricum am hack-ul doar ca să te văd pe tine. Că te am la prieten și nu joc cu hack. Doamne, iartă-mă, cum poți să joci pe dinamic? Hai, Andrei, încă 2 minute să ne pierdem astea și gata. Hai pe Pigman, Piper Games ăla. Dar ce să ne pierdem itemele? Vrei să ne le pierdem? Robert Gaming! Ua, ua, ua. Robert, dar ce faci? Robi! Ce făcuși, mă? Bă! Ah, mort! Te omor Piper Games. Oh, Robertino! Dar ce mai ce micul meu de la fan? Robertino! Robert! Ia piperul, ia piperul! Da, da, lasă-mă, frate. Ah, uite-l pe Robi! My friend! Robi! Robi apare în video! Du-te, mă, cum, bă, să mor eu? Doamne, cum poate să joace pe dinamic? Nec. Bă, Andrei, fii atent că îți spune la care-i hack. Ce-i? Recunoaște, ai sau n-ai Chilaura? Că dacă nu-ți dă 5 zile, bun, decât 7. Cine? Cine? Uite, vezi, da sau nu? Nimic? Răspunde. Răspunde-mă, da sau nu?